Psalmul 35. Fapta celui fără de lege, tăvălit numai în rele, a grăit inimii mele, că e rătăcit mereu și că în sufletul lui nu e temere de Dumnezeu. Singur el se amăgește când arată-se anume împotriva fără de legii care l-a robit pe lume. Vicleșugul și minciuna îi dau pururea povață, căci el nu mai înțelege binele să-l facă în viață. El în pat nu chibzuiește decât cum să facă rele și sub tainicele stele umblă numai pe căi strâmbe, neguroase și înguste, fără ca vreodată răul și păcatul să-l dezguste. Adevărul tău, stăpâne, se ridică până la nori, mila ta nețărmurită până la cer e de-o măsori. Mai înaltă decât munții e dreptatea ce ne arăți, ca adâncul cel mai mare sunt a tale judecăți. Câte mii și mii de oameni, câte dobitoace sunt prin tine pe pământ, Doamne milostiv și sfânt. Ce nețărmurită este bunătatea ta, Părinte, că de-a pururea în umbra aripilor tale sfinte, oamenii toți, mic și mare, înțelept, nebun și prost, când îi biciuie furtuna, caută întotdeauna milostivuți adăpost. Din belșugul casei tale își iau hrana vieții lor și adăpi din nesecatul fericirilor izvor. Că la tine e izvorul vieții din a noastră tină și într-o lumina sfântă vom vedea și noi lumină. Tinde mila ta, stăpâne, celor ce te-au cunoscut, iar acelor drepți la inimi, fă-le-a ta dreptate scut. Îngânfatul nu dea în mine cu piciorul ca într-o slugă, nici cu mâna-i păcătosul nu mă poată pune în fugă, ci să cadă pe vecie cei ce fără de legea fac, prăbușească-se cu toții și nu se mai scoale în veac.